Viorel, îți mulțumesc frumos că ai acceptat invitația de a participa la podcastul Dialoguri Medicale pentru a ne răspunde la câteva întrebări sau pentru a dezbate pe larg un subiect foarte, să zicem așa, discutat și răzdiscutat în mediul online și nu numai, și anume relațiile toxice. Bine te-am găsit, Sorin, și mulțumesc pentru invitație. Abia aștept să discutăm și să vedem ce ne aduce discuția asta faină și felicitări pentru organizarea acestui podcast de a aduce informații utile oamenilor care te vizualizează. Sper că te-ai pregătit, întrucât am pregătit niște întrebări toxice, ca să spun așa, despre relațiile toxice. M-am pregătit, m-am pregătit. Să știi că multe din întrebările astea nu mi-aparțin. Chiar dacă eu le-am notat aici, multe nu mi-aparțin, le-am primit și mi s-au părut extrem de interesante și am zis că ești omul potrivit cu care să abordez subiectul. Mulțumesc frumos. Oricum o să le răspundem și din cazuistica mea, care ca orice om este, dintr-un punct de vedere, nu că m-aș subestima, limitată dintr-un punct de vedere. Fiecare vedem dintr-un unghi de vedere conform experienței noastre și alt psiholog poate să vadă dintr-un alt punct de vedere, altul dintr-un alt punct de vedere, dar siguranță va fi o experiență și o viziune utilă. Dar vreau să-ți mărturisesc că am o intenție, dar na, acum nu o să mai fie ascunsă. Așa. Și vreau să o pun public acum. Cum eu, mai ales de când sunt în supervizare, cum e și medicul între rezidențiat, cu supervizorul meu în psihologie, care e centrat mult și pe partea asta de traumă, tot ne aducem în vedere să vorbim despre părțile sănătoase, părțile bune ale omului și despre resursele lui. Și atunci, intenția mea, așa, pe lângă ce mi-ai spus să vorbim, va fi în paralel să aduc și puncte de vedere și la ce va fi și ce este o relație sănătoasă. Cumva, chiar dacă noi vom vorbi mult despre cum e relația toxică, cum nu e bine să fie și spre final, dar voi aduce niște paralele ca să nu stăm, că știi, o chestie și a colegilor mei psihologi și a unor medici e de a vedea cumva, și asta se întâmplă, că intri în natura asta de boală, de suferință, vedem mai mult partea negativă. Chiar e și un banc, circulă multe bancuri, dar nu e o sursă, nu le știu sursa, cu un psihiatru care ajunge la el acasă și vede pe un tip cu un cablu în gură, știi? Și se uită psihiatrul el, ce ești acum? Ești un cățeluș? Ești o... ăla tace din gură, după aceea, nu, ești o pisicuță, nu știu ce, ăla și continuă pe acolo și după aia îi mai zice ceva, ești elefantuță, ești nu știu, și la un moment dat scoate ăla cablu din gură, bă, domnule psihiatru, sunt băiatul de la cablu, mă lăsa și pe mine să pun internetul aici, să stabilez, să-l bag, știi? Adică noi vedem doar boală și suferință, știi? Și cumva vreau să fie, poate nu super echilibrat, dar cât mai echilibrată discuția noastră, ca omul să-și dea seama și ce înseamnă o relație sănătoasă, și în paralel, în contrapartidă cu cea toxică. Păi hai să facem așa, hai să facem o mini-definiție a ceea ce înseamnă o relație sănătoasă. Și aici, înainte de a începe tu să ne spui ce înseamnă o relație sănătoasă, o să fac o mică subliniere, și anume că vorbim despre relații la modul general și după aceea, când vorbim despre un anumit tip de relație, o să precizăm treaba asta, astfel încât să fie foarte clar celor care se uită la noi la ce tip de relație ne referim. Și așa că începem cu ce înseamnă o relație sănătoasă la modul general. Vorbim cu o relație sănătoasă cu familia, cu partenerul sau partenera, cu colegii de muncă, cu vecinii și așa mai departe. Da, o relație sănătoasă e una în care, și uite așa, și vorbind de cea sănătoasă, se va înțelege că ce nu e partea sănătoasă e partea toxică și o să fie super, super, super clar. O relație sănătoasă e cea în care ești acceptat așa cum ești,
cu niște ghilimele de rigoare, că dacă încep și îmi exprim furia și îl bat pe cel de lângă mine sau îi fac rău, îl jignesc, că asta nu înseamnă că celălalt să mă accepte și să stea să fie lovit de mine sau nu. Cu niște ghilimele de rigoare, o relație în care sunt acceptat de cel lângă mine așa cum sunt. Nu sunt criticat în continuu și aici vorbesc de jignire mai mult, nu critica aia constructivă, pentru că este și critica constructivă, unde spui, uite, aici nu e așa. O relație sănătoasă și o relație în care sunt apreciat atunci când e cazul. Pentru că, vezi, din nou, și cred că o să facem așa paralela între relație toxică, relație sănătoasă, ce e aia, ce e aia, și să mergem așa în paralel. Relația toxică pentru mine e și am avut parte și cu părinții, în relații cu angajatorii și în unele relații la începuturile mele romantice. Am întâlnit persoane toxice în ce sens, unde vedeau numai partea critică. Numai partea critică, numai partea negativă. Părțile bune nu le auzeam. Să zică, bă, Viorele, ai făcut și tu ceva bun. Bă, una din 10, 10 nasoale, una, dar să ți-o spună. Ei, nu. Oamenii ăștia, practic, vedeau numai, și eu nu zic că vedeau greșit, nu ajungem în nuanța aia unde poate văd greșit ce nu e așa. Nu, ci pur și simplu, să zicem că le vedeau bine pe alea greșelile, dar nu spuneau o singură dată bravo pentru ce ai făcut acolo. Apropo de treaba asta cu faptul că foarte mult subliniază doar partea negativă și trec cu vederea partea bună, eu am o mică povestioară pe care am citit-o despre un profesor de pe la clasa a doua, a treia, a patra, mă rog, pe unde se face tabla mulțirii. Nu știu dacă știi povestioara, dar cred că e interesant de spus. Și anume, vine profesorul, bună ziua, bună ziua, salută elevii, intră în clasă și începe să scrie pe tablă tabla mulțirii, nu știu, cu 9 și zice 9 ori 1, 9, 9 ori 2, 18 și așa face până la final. Iar la sfârșit scrie 9 ori 10, scrie 99. Da? Practic ultima înmulțire o greșește. Și toți copiii din clasă încep să arate cu degetul către profesor și să râdă, să-și dea coate vis-a-vis de faptul că profesorul a greșit ultima înmulțire. Și profesorul se întoarce către ei și întreabă de ce râd și de ce își dau coate și toți copiii zic, îl arată cu degetul și spun ați greșit ultima, ați greșit-o. Ultima înmulțire și profesorul le spune, vedeți voi copii, în viață oamenii vă vor caracteriza, da, și vă vor pune eticheta după, sau prin prisma unei singure greșeli pe care ați făcut-o. Da? Iar cele mai multe lucruri bune pe care le-ați făcut, nimeni nu le va aprecia. Așa și voi, am făcut 9 înmulțiri corecte și niciunul dintre voi nu mi-ați spus bravo, domn profesor, ați făcut 9 bune și ați greșit una. Toți dintre dumneavoastră m-ați criticat și a râs de mine prin prisma unei singure greșeli și ați ignorat cele 9 lucruri, 9 înmulțiri bune pe care le-am făcut. Apropo de ce spuneai tu că, mă rog, sunt relațiile din ziua de astăzi. Exprimă exact esența, super povestioară, exprimă exact esența la ceea ce am vrut să spun, exact. Mai sunt, să știi, Acum, mai ar fi multe și o să avem timp azi destul să vorbim despre asta. O relație sănătoasă, sau mai bine spus aia toxică, e în care eu sunt controlat foarte mult. Chiar zile trecute am lucrat cu un client pe partea asta de o relație toxică din care vrea să iasă și îmi povestea cum, și nu e singurul, e unul dintre mulții cu care am lucrat, cum se simte controlat în relație. Nu are libertate. Nu are libertate să spună ce își dorește, că nu e bine ce face. Din nou ajungem la critică, dar nu e controlat. Trebuie să facă ca el. E o anumită tipologie de oameni. Am putea încadra și în partea asta de narcisist, de egoism, de ca mine. Eu am mereu dreptate. Eu știu mereu. Eu știu mai bine ca tine. În care oamenii ăștia nu ne dau libertate să fim cum vrem noi. Și practic e toxică lucrul ăsta, în contrapartidă relația sănătoasă în care celălalt sau și eu accept că am greșit, recunosc când am greșit că am greșit și creștem împreună. Relația toxică în contrapartidă e atunci când unul din membrii zic numai eu am dreptate și încerc să te controlez pe tine să faci ca mine, nu-ți dau libertate. Și în momentul în care eu sunt strâns, că nu am libertate să fac ce vreau, să spun ce vreau. Și așa încep problemele și o să știu că mai ai multe întrebări pe tema asta, încep problemele psihologice, problemele fizice și toate din lipsa de libertate. Sunt multe, am putea vorbi foarte mult mai să-ți răspund mai pe întrebarea asta, ce e o relație toxică și una sănătoasă, dar
sunt sigur că mai urmează și alte întrebări pe tema asta. O relație sănătoasă poate fi numită relația în care poți să spun exact ce gândesc fără să-mi fie frică că voi fi acuzat sau interpretat? Da. O relație sănătoasă înseamnă că pot să spun liber ceea ce simt? Da, până la o limită, cum spuneam, nu mă apuc să te înjuri și să te fac o de și acord, cu... de acord. Să nu ajungem în de zona acord. De jignire. Dar spun ce nu-mi place la tine, corect, da. Eu cu soția mea, de exemplu, ca toate relațiile, traversăm crize. Și când au fost crizele alea, i-am spus, uite ce mă nemulțumește și ea la mine a venit, uite ce mă nemulțumește la tine și împreună am rezolvat lucrurile. Bun, și aici să te întreb, că practic am luat-o un pic înaintea întrebărilor pe care le-am gândit, dar nu contează că nu urmăm un standard și facem o discuție absolut liberă. Dacă tu discuți liber, apropo de exemplu pe care l-ai dat cu soția ta, despre aspectele care nu-ți plac la ea și ea le acceptă și zice da cu tare și ține cont de ele și le corectează, asta înseamnă că aveți o relație sănătoasă. Corect, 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 da, da. Bun. Da. Dar dacă tu vii și spui ce simți vis-a-vis de anumite aspecte pe care le face și ea consideră că n-ai dreptate și cumva nu e, să zicem așa, pe aceeași direcție cu tine sau nu încearcă să găsească un echilibru vis-a-vis de ceea ce tu simți în relație cu anumite comportamente ale ei sau cu anumite ale acțiuni, poate fi numită aceasta o relație toxică sau o componentă toxică dintr-o relație? Ar putea fi o componentă, de ce zic componentă, și s-ar putea să nu fie neapărat relație toxică, fiindcă uneori am observat că oamenii, apropo de ce se ajunge la probleme și la conflicte, nu știu să comunice foarte bine niște lucruri. Și din lipsa de și percepții și lucruri, înțeleg greșit ce am vrut să spun și atunci eu mai revin și le mai explic o dată și le mai zic sau ei mie, uite, n-am înțeles ce ai spus acolo. Sau nu, n-ai dreptate, dar celălalt să spună, ba stai să vin cu argumente, uite de argumentele aici. Și abia în urma la mai multe argumente, dacă omul celălalt o ține pe a lui, putem spune că e o componentă sau e o relație toxică. Dacă în urma mai multe argumente nu vrea să ne înțeleagă și o ține tot pe a lui și tot așa, nu. Nu, deci, că sunt persoane care nu ai cu cine. Cum și tu cred că ai observat în cazuistica ta, sunt oameni sau pur și simplu în cunoștințele tale, sunt oameni care nu vor să fie vindecați. Eu vreau să-mi trăiesc boala, mi-amintesc de tata că el le avea cu alcoolul, da? Și spunea, tată, cu alcoolul mai puțin, cu țigările, că băga, el lucra în construcții și cu ambele mâini și în timp ce țigare rămânea în gură, adică din asta, cu două pachete de țigări pe zi. Și spuneam, tată, uite, pentru sănătatea ta. Și spunea, o viață am, nu spune mie tu ce să fac, vreau să o trăiesc așa cum vreau. Ok, deci, practic, dacă omul, revenind la întrebarea ta, la acest comunicare, dacă omul nu vrea să fie cum vrea el, e ok să fie cum vrea el. Dar vezi tu, noi trebuie să ne dăm seama și o să ajungem, știu că mai ai și alte întrebări legate de tema asta, noi o să ajungem la, ne dăm seama că stai un pic, că dacă eu lungul omul ăsta nu pot să evoluez, el nu se schimbă, el o ține numai pe lui și n-am cum să, nu există, e un zid, nu există comunicare, eu te las să fii cum vrei tu. Tu te stai, fii bolnav, fii cum vrei tu cu părerea ta, să ai tu mereu dreptate, dar eu nu pot să stau cu tine că eu mă îmbolnăvesc. Și atunci primul pas care ar veni aici ar fi ieșirea din relație, despre care o să discutăm. Ajungem și acolo. O să revin asupra unui aspect pentru că vreau să-l subliniem un pic mai mult decât am făcut-o. Și anume, o relație toxică nu poate fi definită sau catalogată, nici nu știu cum să-i spun, doar prin prisma unei acțiuni. Ci trebuie să vorbim despre mai multe acțiuni ale persoanei cu care avem o relație care cumva să ne afecteze integritatea fizică sau sănătatea fizică sau psihică ca să putem să o numim că este o relație toxică. E o nuanță aici, Sorin. E o nuanță foarte fină, dar simt să o spun. Noi vorbim foarte mult de relații toxice, că relația e toxică. Dacă stai să te gândești așa, cu asta îți voi defini în continuare ce e o relație toxică, ce e una sănătoasă. Am putea spune dacă relația e toxică, dar de fapt nu relația în sine e toxică, ci omul acela cu care noi avem o relație. Deci, prin urmare, dacă ar fi să dau și o altă definiție a unei relații toxice, înseamnă o relație cu un om care îmi creează o stare de rău, care îmi face rău.
așa simplistă, nu din manuale, nu din. Da? Pentru că noi avem tendința mereu, a, viața, Dumnezeu mi-a făcut exteriorul, relația, dragostea, să nu mai iubești, că dragostea e de vină, că dragostea e oarbă, că iubirea e rea, că nu, nu, lucrurile astea nu sunt rele în sine, ci noi, că nu ne asumăm responsabilitatea sau oamenii, cei care de lângă noi, care nu vor. Deci, practic, o relație sănătoasă ar fi să fii în relație cu un om care îți aduce o stare de bine, iar în contrapartida aia toxică e să fii într-o relație cu un om care îți face rău. Dacă este Acum și să... abuzuri emoționale, fizice, verbale, de tot tipul, psihologice, manipulative, sunt atât de multe amenințările, iarăși, că eu credeam că abuzul e doar bătaia. Nu. Dacă pe mine mă menține cineva în frică, amenințându-mă, fără să mă atingă cu un deget, asta e un abuz. Și e o relație toxică, dacă eu stau de frică într-o relație cu oamenii. Apropo, uite, sunt studii, chiar m-am pregătit cu o chestie și nu foarte, foarte scurtă. Chiar la cartea la care lucrez am văzut un studiu în investigațiile mele. Stai un pic să dau în Da. partea asta, fie mai așa. Apropo de anxietate și depresie și de frică. Practic, anxietatea e o formă de frică generalizată. Chiar sunt niște studii ale cercetătorilor din cadrul universității și unele lucruri le citesc, că nu le știu pe din afară, din cadrul universității Basel, de dr. Marion Tegetov. Da? Au făcut un studiu pe 6483 de adolescenți și au observat că anxietatea și depresia, da? În special deocamdată la început depresia, e de cele mai multe ori urmată de boli artrozice și afecțiuni digestive, da? Și în timp ce anxietatea e urmată de regulă de afecțiuni dermatologice. Mai am multe să spun din studiul ăsta și încă unul legată de suferințele practic pe care ni le poate aduce în plan fizic ale problemelor psihologice. Dar de ce am spus asta? Pentru că dacă pe mine un om mă ține în frică, eu mi-amintesc și n-am de ce să mă ascund, și multe podcasturi în care am fost invitat am vorbit de experiențele mele. Mi-a luat foarte multă bătaie până la o vârstă, până în adolescență. Și am fost ținut în frică. Da? Cum poate mulți dintre oamenii care văd acest podcast, sau cel puțin de generația noastră, au fost bătuți, practic, și nu odată sau așa. Și practic au fost ținuți în frică. Maica mea mă altoia super mult. Tata nu mă bătea, dar mă amenința și îmi spunea, eu te-am făcut, eu te omor, dacă faci aia, te omor, dacă faci aia, te omor. Dai seama, să stai în frică, te îmbolnăvești, sistemul imunitar scade, apar boli mai multe și toate lucrurile. Pe aia vine anxietatea, cum spuneam, că anxietatea vine din frică. Și ajungi să te îmbolnăvești, practic. Deci când stai în frică, la Acum, polul opus, o relație sănătoasă e când nu sunt ținut în frică de omul de lângă mine. Nu mă amenință omul de lângă mine și mă simt prima bună. o să-ți adresez o întrebare un pic mai tendențioasă, dacă e corect spus. Sper că nu te superi pe mine. Nu. Și anume, dacă părinții tăi nu se comportau la modul la care au făcut-o cu tine, mai erai omul care ești astăzi? Da, am văzut mult și în social media, chiar și specialiști, chiar și oameni spuneau, bă, dacă nu mă băteau oameni, părinții, sau dacă nu, n-aș fi fost, n-aș fi înțeles, n-aș fi. Eu consider că se poate face educație și fără bătaie. Prin vorbă, prin explicație, doar că pe vremea aia nu știu câtă, și chiar și asta, sunt mulți oameni care nu prea mai au răbdare. Și plus, dacă avem și traume la activ și răni și multă furie în interiorul nostru, nouă ne vine instant când nu ne ascultă copilul, ne vine furia aia. Și e o problemă noastră că nu știm să ne gestionăm furia. Prin urmare, nu cred așa pe întrebarea ta, și știu că întrebarea ta a fost și așa, și un pic retorică și ironică, nu cred că consider că Nu, e. fără Așa. ironie, fără ironie, doar că pur și simplu aud foarte des această afirmație: bă, dacă părinții mei nu s-ar fi comportat așa cu mine, n-aș mai fi fost omul care sunt astăzi. Pentru că alea erau metodele de parenting de atunci, să iardă o mamă de bătaie și cam aia era. Adică ei Da. n-aveau cunoștințele pe care le avem noi și de asta cumva am simțit să te întreb dacă fără comportamentul ăla lor, pe care tu acum prin prisma omului adult, prin prisma omului educat, prin prisma profesiei tale, o vezi ca pe un abuz. Însă Da. făcând un pic rabat de treburile astea și privind lucrurile, nu știu cum să zic, un pic detașat,
fără atitudinea asta lor abuzivă față de tine, adevărat, da? Ai mai fi ajuns omul care ești astăzi? Eu cred că da. Eu cred că da și cu siguranță vom mai vorbi și alte podcasturi de anxietățile, depresiile și suferințele psihologice și tulburările pe care am trecut și astea, ținând omul în frică, te face să dezvolți anumite suferințe mentale și apoi fizice. Trecut prin multe suferințe psihologice și fizice. Și e greu de trăit cu lucrurile astea. Tu practic înveți, apropo, prin bătaia aia, înveți să asculți de frică, cum și eu și în școală. Atenție, am avut câțiva profesori, mi-amintesc de diriginta de matematică din clasele din 5-8, ne bătea și făcea echipă cu părintele. Că dacă mă bătea diriginta și spuneam lui mama, mai mă bătea și mama. Acum mă bucur și mulțumesc universului că foarte mulți părinți, dacă aud că copilul a fost bătut de profesor, se face anchetă, se duce într-o comisie disciplinară asupra profesorului și foarte bine că măcar începem ușor-ușor să scoatem abuzurile din școli. Care e problema? Problema e că învățăm de frică. Și eu dacă învăț de frică, chiar ăsta a fost și tiparul meu mult timp. Nu învăț din pasiune. Eu vreau să spun și ce vine la pachet și vin mult mai multe lucruri negative la pachet decât pozitive. Eu învăț de frică. De frică de autoritate. Ajung după aia, mă angajez pe unde mă angajez, stau tot sub niște angajatori și de frică. Lucrez, fac și nu fac lucruri pentru că vreau. Deci ajung o personalitate, un om supus. Da, ok, poate singurul lucru care pot să-l spun bun din partea negativă e că, da, uite, poate de frică nu m-am apucat de droguri sau de cine știe ce lucruri, de golănii și de alea, că de frică. Da, e un aspect. În orice lucru negativ e un aspect pozitiv și în lucruri pozitive sunt aspecte negative. Uite, dar ai subliniat-o. Negativitatea la pachet a fost mult mai multă. Vin cu niște chestii la maturitate de nu vrei să. O să fie subiect de alte podcasturi. Nu. O să le abordăm pe toate dacă ești dispus să le vezi. Nu recomand. Bun, uite, ai atins un subiect foarte interesant și mi se pare că merită să-l aprofundăm un pic. Și anume, faptul că în toată această formă de parenting pe care o aveau părinții și bunicii noștri, da, cumva noi am făcut lucrurile de frică. Crezi că treaba asta a inhibat foarte multe profesii pe care oamenii de astăzi le fac doar pentru că așa au dorit ci pur și simplu au condus ca mulți oameni din ziua de astăzi să profeseze în niște profesii pe care și le-au dorit părinților și nu neapărat în niște profesii pe care și le doresc ei. Crezi că... Sunt exemplu clasic. Eu, înainte să fac facultatea de psihologie, am făcut facultatea de economie la ASE și am făcut și liceu economic, atenție, un vis al mamei. Dar nu m-a forțat. N-am simțit că m-a forțat sau ce. Zicea că eu nu știam încotro să iau și cumva era sărăcie pe atunci. Du-te că acolo se duc toți cu bănci, cu ASE, cu bani, cu alea, da? Eu ne știind drumul meu. Dar cumva având un pic și chestia asta, că na, știam și de frică un pic părintele și neștiind pe un fond în care nu știam eu ce să fac, a zis că mă duc pe partea asta, știi? Dar clar ne influențează părintele în decizia și cu atât mai mult dacă e cu frica pe acolo. Și îți dai seama cum și eu după 10, eu de la 34 de ani a început pasiunea să merg la niște consilieri vocaționali și psihologi vocaționali, să-mi dau seama după niște boli și stres în corporații și în economie, în aia am zis că nu-i de mine acolo. Nu, efectiv nu mă regăseam, dar după ce m-am îmbolnăvit mi-am dat seama și am început să-mi caut pasiunea la vârsta aproape a doua, adică după 30 de ani. După. Deci, practic, comportamentele abuzive, că vorbim de prezența lor în familie, în relațiile amoroase, la locul de muncă și așa mai departe, înțeleg de la tine și sper că am înțeles corect, dacă nu te rog să mă corectez, inhibă cumva pasiunea pentru ceva. Da, libertatea, creativitatea, inhibă multe emoții pozitive. Da, pentru că nu te lasă practic să faci ce simți tu. Mi-aminteam și chiar am văzut și clienții mei mai spuneau că vreau să facă, nu știu, muzică sau picturi sau nu știu ce și au zis. Ce faci cu aia? Faci bani cu alea? O să mor de foame. Sau scriitor. Sau mai știu eu ce de-astea de, știi, de artă. Și așa e, poate unii dintre ei au fost și cazuri care au murit de foame, care n-au că omul sărac. Întâi știi, piramida lui Maslow, să bage la stomac, să nu se mai gândește la nemurirea sufletului dacă n-are ce să mănânce. Și atunci ariile astea de sensul vieții, de chestii, de artă și astea,
e mai încolo și poate nu sunt plătite, cel puțin de publicul român, parte din el mai cu un nivel de financiar mai scăzut. Viorel, și acum începem adevăratul subiect și adevăratele întrebări pe care ți le-am pregătit și o să te întreb punctual, care tipuri de relații pot deveni cele mai toxice? Relațiile de familie, relațiile sociale, relațiile profesionale sau relațiile amoroase? Păi, așa pe repet, din nou, Per ansamblu. nu consider că dețin adevărul absolut, dar din experiența mea și Nu, a din clienților punctul mei, tău de vedere și din. începem cu primul, deci începem cu cele mai toxice și coborâm, dar la cele mai nasoale, la cele mai. Nu pot să spun că nu sunt nasoale, dar mai mici. Cele mai puțin benigne. Cele mai puțin benigne, dar începem cu cele mai maligne. Păi, cele mai maligne, în opinia mea, relații toxice sunt cele familiare. Și special cele cu părinții sau cu unul din părinți, că în multe cazuri din clienții mei, unul din părinți era mai toxic decât celălalt. Alte cazuri au fost amândoi. Și de ce cred eu că e cel mai toxic? Pentru că în primii ani de viață se instalează cele mai multe programe. Noi nu avem rațiunea foarte bine dezvoltată ca să știm, bă, aici părintele meu e toxic, eu nu iau programul ăsta. Nu. Absorbim ca un burete tot pe bază de emoții până ne dezvoltăm intelectul și aia. Și uite-te că ajungi de la maturitate, după 18-20 de ani de viață, începe curățarea de alea negative. După aia îți mai ia 5-10-15 ani să cureți pe alea negative care ți-au fost implantate. Deci, în opinia mea, primul, cele mai grave sunt alea familiare unde ai părinți care nu-ți dă libertate. Nu te lasă ce și tu ești mic, tu nu vorbești tu, eu știu mai bine ca tine. Nu te lasă să fii creativ, să spui ce simți. Te bate, te abuzează, stai în frică, stai în stres. Da? Nu mai revin la tot ce am spus înainte. Asta ar fi pe primul loc, relațiile Bun. Pe părintești, nu locul doar 2. familiare. Da? Deși au Pe fost și locul cazuri în 2. cazuistica mea unde îmi spuneau anumiți clienți de fratele sau sora care îi băteau mai rău decât părintele și, clar, da, familiare. Da? Asta ar fi următorul, ce să zic, următorul cred că vine cel de romantic. Și e strâns legat relația dintre un iubit și o iubită de cel familiar. De ce? Pentru că, din nou, 99% din cazurile care mi-au venit în terapie, oamenii care au avut o relație cu un iubit sau o iubită toxică, au avut și în relația cu părinții lor abuzuri și a fost doar o continuare. Pentru că dacă în familia lor ar fi învățat, uite-mă, copil drag, să nu permiți nimănui să te bată, să nu permiți nimănui să te abuzeze emoțional, verbal, să nu accepti lucrurile astea. Și într-o familie, să fi crescut într-o familie sănătoasă, în care limitele sunt respectate, nu intră peste tine ziua, cu ușa ți-o deschide, nu-ți dă libertate să faci ce vrei tu în camera ta, intră peste tine să faci chestia, nu ajungi ulterior și în relații și acceptăm relații abuzive la maturitate pentru că le-am trăit și în copilărie. Deci eu sunt strâns legate. Foarte mult procent de oameni cu relații abuzive de parteneri au avut în istoricul lor o relație abuzivă cu un părinte, cel puțin cu un părinte. Și de-aia au și acceptat. Frică de abandon, frică de respingere pentru că au trăit-o în copilărie și de-aia nu ies, că știu că una dintre întrebările tale cred că e asta, cu de ce nu ieșim din relații toxice? De ce nu ieșim din Ajungem, relații. ajungem. Păstrează-te pentru Da. acolo, însă până acolo mi-ai ridicat mingea la fileu. Rămânem tot la poziția numărul 2 și anume relațiile amoroase ca și relație Și mai coboară toxică apoi, în că mi-ai zis loc. de ordine. Exact. Mai coboară și alea Da. cu angajații, cu colegii, cu angajatorul și alea sunt. Și de-aia stăm și acolo. De ce accept să stau într-o relație cu un angajator cum de mă plătește prost? Am învățat asta undeva în trecut. De ce nu plec de a doua zi? Că, bă, că sunt o grămadă de locuri de muncă. În România sunt chemați străini să vină să muncească, deci locuri de muncă sunt. Dar dacă ești plătit bine la locul de muncă, dar în același timp ești abuzat la modul psihic, să zicem așa, Se poate, cu siguranță. Poți să fii și bine plătit. Și da, corect. Și să fii stresat. Ai, de ce n-ai făcut aia? De ce n-ai făcut aia? Da, corect, corect, corect. Bun, Dar nu ești. acum Da. să revenim un pic la partea în care tu povesteai de faptul că cel care abuzează are, să zicem așa, o rădăcină de abuz în familie și aduce treaba asta în noua relație pe care a
Neam de zicem cel care a fost așa, a... abuzat, dar putem ajunge la un moment dat să înțelegem și abuzatorul, că și abuzatorul el nu a văzut undeva și el a fost, a avut probleme, dacă ai Da. să vorbim și de abuzator, că ai fost abuzator. Da. Și aici vreau să abordăm particular două chestiuni, una care mi s-a întâmplat și una pe care o aud destul de frecvent și aș vrea să vedem dacă poți să ne spui din experiența ta cum stau lucrurile. Și anume, o să-ți dau o chestiune practică care mi s-a întâmplat acum câteva luni de zile. Mi-am găsit mașina zgriată în parcare, pur și simplu. Și m-am dus la poliție și prima întrebare a polițistului care mi-a luat declarația vis-a-vis de treaba asta a fost în felul următor. Ai parcat pe locul altuia? Adică eu eram vinovat, domnule, că cineva mi-a zgriat mașina, știi? O chestie de genul ăsta. Și a doua chestiune care are cumva, să zicem așa, tot cam același raționament din punctul meu greșit, și anume cum că îl pui pe ăla păgubit, pe ăla agresat în postura de vinovat. Da? Și anume, de exemplu, partea cealaltă în care o femeie sau un bărbat, că se poate și așa, reclamă un abuz. Înțelegi? Și celălalt căruia, autorității căruia el se adresează pentru ajutorul ăla, ai făcut tu ceva. Te-ai îmbrăcat nu știu cum și n-ai pro... Cum vezi lucrurile aici? Că societatea cumva aduce o parte de vină și celui victimizat sau agresionat, dacă m-am făcut bineînțeles. O Cum vezi foarte, lucrurile aici? este o parte mare, o parte mare, mai ales femeile sunt foarte greșit înțelese de către instituții, autorități, anumite, nu toate. Și aud și eu des chestia asta, mai ales că vorbim de abuzuri grave, cum sunt violurile, care ai făcut-o ceva, te-ai îmbrăcat provocator și. Hai să nu mergem atât de departe până la video. Să ajungem până la partea aia de hărțuire verbală, știi, pe stradă. Și fata sau bărbatul, că mai nou și bărbații sunt foarte, foarte hărțuiți verbal pe stradă Da, de da. femei, de alți bărbați și așa mai departe, să duc și reclamă aceste aspecte. Și legiuitorul sau, mă rog, cercul de prieteni sau grupul de oameni în care el își exprimă această frustrare, această supărare, această mâhnire vis-a-vis de ceea ce i s-a întâmplat, spun, mai sigur ai făcut tu ceva, ai provocat-o cu ceva, te-ai îmbrăcat-o, ți-ai pus o fustă scurtă, ți-ai lăsat ca și bărbat cămașa să ți se vadă o chestie de cum vezi lucrurile, e corectă această Nu e, abordare, e nu. greșită? Clar nu e corect și cum sunt un om de, apropo la testele alea psihologice, vocaționale mele și foarte mult pe lângă sociale, investigativ, mi-e place să mă duc spre soluții și spre cauze, să aflu cauzele. Păi apropo de asta, că vorbim din nou și de relații toxice, dacă mă întorc un pic înapoi, omul ăla care vede numai rău, numai partea negativă din noi, în societate pregnantă chestia asta de a vedea partea negativă. Și chiar mi s-a întâmplat și apoi, dacă mai vrei o definiție la relație toxică, e omul de lângă care mie îmi invalidează emoțiile. Adică ce înseamnă asta? Eu încep și, nu știu, mă plâng de ceva. Cum ai spus tu? Îmi spun o nemulțumire, o ceva. Și Corect, o începe supărare, un eu necaz. când eram mic. Când eram mic, nu știu, spuneam ceva, am suferit cu ceva. Și îmi zicea, nu, că sigur ai făcut ceva greșit, te-a bătut profesorul, sau ai făcut ceva tu. Și ajungem noi să fim aia criticați. Adică să fim aia certați. Deși noi suntem victime, dar asta e, crede-mă, e din ADN, e de la părinți, dacă ajunge și propriul părinte să-și abuzeze copilul căruia a dat naștere și să nu-l creadă, până unde se ajunge la niște străini. Polițistul ăla e un străin față de tine. Dacă părintele față de copilul lui face asta, tu dai seama cât de mare e pandemia asta a vedea doar partea, nu că tu ai făcut ceva greșit. Tu, adică nu știi, fără să vorbim de cazurile unde sunt astea cu corupție, unde sunt apărați hoții și astea, ca Mă să rog, nu nu, aici intrăm în, nu nu intrăm intrăm, acolo, nu intrăm în nu acest, intrăm. da. Vorbim de lucruri unde nu-l știm pe celălalt și ajunge, bă, dar de ce? E o chestie impregnată. Noi suntem antrenați de mici, Sorin, și eu mă uit. Mie mi-a luat cel puțin 5-6 ani și încă mai am de lucru la chestia asta, încă mai fac exerciții de uneori zilnic, să-mi amintesc seara cum a fost ziua și să-mi amintesc un lucru sau două pentru care sunt recunoscător sau un lucru sau două bune care mi s-a întâmplat. De ce? Pentru că mi-e automat mintea seara și nu numai, eu mă duc pe ce n-am realizat. De ce? Pentru că mie mama des, n-ai făcut bine aia, n-ai făcut bine aia. Ani și ani și ani și ani de zile. Și atunci eu automat am un program în cap în care, și de-aia ne ducem și spre perfecționism, în care văd numai, am făcut 100 de lucruri, dau un exemplu, sau 50,
Eu mă gândesc că nu l-am făcut până în 50 la 51, a 51. Da? Nu văd că am făcut 50 de lucruri bune. Și apropo, deci cu o soluție pentru chestia asta, zilnic să ne antrenăm conștient, să ne întrebăm 5 minute pe zi nu costă, un minut, cât e un minut din viața ta? Deci ce a fost, ce ai făcut bine azi? Sau lucru, un lucru pentru care bă, ești cu recunoscător și atunci tu ți antrenezi mulți ani de zile să vezi și lucruri pozitive. Asta mi se pare fantastică chestia asta pe care mi se pare fantastică la sfârșit. Sinapsele, tu știi mai bine, ești medic pe partea asta cu neuronii, că se pot crea și alte neuroplasticitate, alte căi în creier. Eu le-am pe alea bătătorite foarte mult, alea negative. Și acum mă mai gândesc, văd deci mereu greșeala și problema. Știi? E o chestie naturală care n-am cum să lupt contra ei, ci mai degrabă să cultiv niște semințe pozitive. Cât ai sta să lupți pe negativ, tot negativ iese. Stai și cultivă pozitiv. Mi se pare fantastică propunerea asta ta sau recomandarea ca la sfârșit de zi să faci o retrospectivă a zilei și să, ca să ajungi să constați că majoritatea lucrurilor pe care tu le-ai făcut sunt excelente, foarte bune și tu te împiedici de ăla unul. Vai, mi se pare fantastică treaba asta. Noi punem pe o balanță, știi balanța aia a dreptății sau nu știu ce. Practic sunt 50 bune, dar aia unul negativ care a ieșit, ăla e cântărește cel mai mult, îl vedem noi pe ăla. Stai mult, dar trebuie să ne cultivăm ochiul pentru... Și atunci asta ține de antrenament, pentru că dacă 20 de ani, 30 de ani un părinte, hai să nu-i spui toxic, deși toxic, e critic cu tine și ți-a văzut numai negativ, n-ai făcut bine, n-ai făcut, atunci îți dai seama că nu poți să faci într-o lună, două. Dar antrenament să se îmbunătățește și într-o lună, două, dar e nevoie de mai mult timp și constanță, disciplină. Acum vine partea grea. Cred în chestiile astea, cred și în vindecare, cred și în terapie ca să vorbești și să eliberezi o rană. Da? Dar nu se întâmplă totul într-o ședință, două, a ieșit așa. După aia tu acasă trebuie să cultivi calea aia nouă bătătorită, să faci potecă, că nu poți doar cu că a venit cineva, a eliberat o durere și s-a vindecat tot. Nu, la astea, traumele astea sau suferințele care tu le-ai trăit mulți ani, că sunt traume complexe și traume simple. Nu mi-a intru mult acum, dar înțelegi undeva și atunci la alea care ai trăit niște chestii mult, nu zic că trebuie încă 30 de ani să te faci bine, nu cred că e atât nevoie de atât de mult, dar e nevoie de antrenament de mai mult timp. Nu putem să ne așteptăm că... Și de asta e răspunsul meu la întrebarea ta, de ce tot mai mulți atâția oameni în poliție, în profesor, în învățământ, în chiar și în medicină, crede-mă. Eu am întâlnit și eu și doctori care mă ceartă că de ce ai făcut aia, că de ce stai m-am venit la tine să-ți cer ajutorul, ce fac greșit, spune-mi, că da, de ce ai făcut aia, că da. Adică, deși am întâlnit și doctori, ca alții în care mi-au spus, uite aici cu blândețe, unde uite ce lucruri toxice îți cauzează probleme la, nu știu, la plămâni, la stomac, la alea. Dar alții mă luau, zicei că, sau mă tratau cu, știi, cu critica aia, n-ai făcut tu ceva greșit, știi? Mai fac și eu din astea, trebuie să recunosc. Viorel, intrăm în partea grea a subiectului. Și vine următoarea întrebare pe care am pregătit-o pentru tine. Care sunt efectele pe termen lung și pe termen scurt, da, ale relațiilor toxice asupra sănătății fizice și psihice? Păi o să spun așa ce simt, ce-mi vine, nici și dacă o să le categorisez neapărat pe scurt, lung, dar o să le înșir așa cum îmi vin. E perfect în regulă. Da, că nu știu acum, nu-mi vine chiar acum imediat să le categorisez pe alea pe scurt, pe alea. Să le împarți. Nu, e perfect în regulă, cum îți vin așa natural. Mă leg, Sorin, de ce am vorbit până acum frumos, în ideea în care frica aia, că practic noi la întrebarea asta în niște locuri am răspuns într-un punct de vedere, frica aia care stă mult timp acolo, dată cauzată de abuzurile unui părinte, fie emoționale, fie verbale, fie fizice, asta e un exemplu, duce la anxietate, duce la o suferință, o afecțiune psihologică și anxietatea aia, conform studiilor de care vorbeam mai devreme, duce la o preponderență mai mare a bolilor fizice pe care ți le menționam. Lipsa libertății. Faptul că eu nu am libertate să fac ce simt. Chiar tu ai spus la un moment dat, te duci către meserii, vorbind de termen lung, te duci către meserii în care nu te regăsești și ajungi ca mine 15 ani sau 20 de ani să stai într-un loc neplăcut ca meserie și să suporți așa cum ai suportat și niște relații în familie toxice și mai departe, nu-ți găsești locul și intri și acolo poți să intri din cauza profesiei
și a locului nepotrivit în care ești în depresie, în anxietate. Și le iau, chiar dacă mă uit așa un pic în spate la ce am vorbit, găsim ușor ușor răspunsurile, controlul. Un părinte care nu mă lasă, mă controlează la fiecare pas, sau un partener, apropo, că foarte mulți clienți de-ai mei au parteneri narcisiști, care începe și ca un păianjen și izolează victima. Adică încep și denigrează oamenii din jur. Că ăla e prost, că ăla e nu știu cum, ce-s cu prietenii ai tăi, până ajunge să rămâi doar cu el. Și când ai rămas doar cu el, face ce vrea cu tine. Și atunci, pe termen lung, ce să mă izolează de oamenii din jur, denigrându-i și făcându-mă să cred că el e unicul sau ea, unica, cea mai frumoasă, cea mai deșteaptă și ce fericit sunt eu că mă stă cu mine în relație. E și reperul. Da, care duce din nou anxietate, izolare socială, depresie și alte tulburări, care adică și sunt foarte multe. Nu mai spun că dacă ajungem la fizice, cum spuneai, automat că putem să avem probleme gastrointestinale, foarte multe lucruri, noi ai văzut, ne doare stomacul. Dar după ani și ani, uite, de exemplu, 50% din clienții mei au avut sau au gastrită. Dar nu într-o zi, două de emoții negative, că stresul ăla ți erodează mucoasa peretelui din stomac în an de zile. Și în 5, 10, 15 ajungi să faci gastrită, unde te duci și spre ulcer. Pentru că de multe ori acolo simți. Alții simți mai mult în zona de inimă, de tensiune, și alții, din contră, pe specialitatea ta, că putem avea și probleme de respirații, din cauza, chiar scriam în cartele la care lucrezi, eu trăind în frică foarte mult, și am observat asta. Eu ajung să-mi țin respirația sau respir foarte scurt din cauza fricii. Rămâne ceva în corp, adică, de exemplu, eu și când plângeam, dacă plângeam, mă vedea mama plângând, mă bătea. Ce plânge, ai să-ți mai dau una. Și atunci eu făceam până și plânsul, eu îl făceam pe liniște să nu mă audă și cu respirația să nu fiu prezent acolo. Și atunci mă trezesc că de multe ori eu respir scurs, acadat și nu-mi oxigenez corpul. Și eu prin mindfulness, de exemplu, că am făcut niște cursuri de mindfulness cu niște instructori foarte buni, am învățat să respir, să-mi aduc oxigenul care e atât de vital cum e, nu știu, alimentele, sângele, și fără oxigen eu nu-mi hrănesc toate extremitățile corpului și cât din părerea. Și cum invers, practic, relația toxică îmbolnăvește, poate să îmbolnăvească plămânii, de exemplu, că n-ai specialitatea ta medicală, și din cauze emoționale. Nu doar din cauze fizice, fumat și elemente toxice din mediu și și chiar și acum eu mai am, trebuie să-mi amintesc să mai fac, nu în fiecare zi, recunosc, mai amintesc să mai fac exerciții de respirație ca să-mi intre în obișnuință. Apropo de antrenamentul pe lucruri pozitive, la fel e important să ne reantrenăm să respirăm ca să calmăm sistemul nervos. Știi, el respiră așa, știi, nu duce respirația până în capăt. Și sunt mult. În practicile de mindfulness, știi foarte bine că se practică respirația de tip 4-4-4. Da, și aia. Cred că sunt multe, dar în special aia, da. Aici ai menționat niște chestii foarte interesante și nu pot să sar peste un aspect pe care aș vrea să-l dezvoltăm un pic, și anume ai zis o chestie foarte interesantă, și anume faptul că tu plângeai și pe silent sau pe, da, eu nici acum în liniște. Eu nici acum nu știu să plâng cu sunet. Da, și practic vorbim despre un abuz pe care, la care erai supus și care te împingeau cumva către a exterioriza această emoție negativă prin plâns, dar pe de altă parte erai pedepsit și dacă îți exteriorizai această suferință prin plâns, și cumva tu practic încasai o dublă, un dublu abuz. Odată erai abuzat și pe de cealaltă parte că nu ți se dădea posibilitatea ca să dai afară aceste emoții negative prin intermediul plânsului, corect? Corect, și mă bucur mult că spui chestia asta, că hai zi tu, termină tu ideea, că mi-a venit din ideea ta, îmi vine ceva. Bun. Foarte tare. Da, acum, deci vorbim despre, cel puțin din direcția mea așa se vede, de două forme de abuz. Păi da, asta este suprimarea, practic. Pe lângă abuzul și suprimarea emoțiilor, că mai vezi pe parcursul podcastului, dăm pe întreg podcastul definiția relației toxice. Și care mai e aia? O relație în care eu nu sunt lăsat să-mi exprim emoțiile. Fie că-ți dă plâns și mi se suprimă, n-ai voie. Nu e ca tine, ești nu știu cum, și nu sunt lăsat să-mi exprim furia, că dacă
nu știu, mi s-a întâmplat să fii furios, ce te enervezi? Ia de aici încă una sau plângi, ia de aici încă una, știi? Și ne fiind lăsați în mecanismul ăla de apărare, de reglare a emoțiilor, ne fiind lăsați să-l avem natural, că noi îl avem natural dacă suntem lăsați în pace, e ca o menghine, ești într-o cursă și ești îmbolnăvit. Și o relație toxică e un om care nu te lasă, nu numai că te abuzează, dar nici măcar nu te lasă să-ți regleze emoțiile. Deci, hai să le spunem oamenilor o chestiune pe care poate puțini o conștientizează la modul real, însă majoritatea oamenilor o trăiesc, și anume faptul că eliberarea emoției negative, eliberarea abuzului printr-o formă sau prin cealaltă, este un soi de terapie. Și ca să înțeleagă oamenii despre ce e vorba, o să luăm exemplul plânsului. Da? Te-a abuzat cineva, nu știu, șeful la locul de muncă, iubitul, te-a enervat cineva în trafic. Faptul că tu vrei să plângi sau că îți vine să plângi și plângi este un soi de descărcare a emoției. Da? E, dacă tu îți reprimi treaba asta, pentru că societatea te învață că ești slab dacă plângi, mai ales când vine vorba de bărbați, da? Vorbim despre o a doua componentă de aducătoare de boală psihică. Da. Bun. Și practic, fiind supuși la aceste două forme de abuz, odată prin abuzul care vine din exterior și odată prin inhibarea modalității pe care eu mi-am identificat-o de a da drumul emoțiilor să părăsească corpul, da? Ne apropiem sau facem un pas major, da? Cu fiecare astfel de eveniment, către o tulburare de tip psihic. Da? Da, pentru că nu se exteriorizez. Adică nici măcar, și nu mai plânsul intră aici, și discuția, Sorin, că să vorbești, să te descarci, uneori nu e nevoie neapărat de plâns, doar să vorbești despre asta. Dacă nu ești ascultat, apropo, din nou o relație toxică, ești un om, apropo că aduc în vedere un pic pe tata acum, indisponibil emoțional, care nu mă ascultă, nu m-a bătut, nu mi-a făcut rău, nu ne-a abuzat, să zicem, dintr-un punct de vedere, dar el nu te ascultă, mereu ocupat cu treabă, un om, în familie, nu. Și nu te ascultă, vrei și tu să spui durerile și n-ai la cine. Nu e acolo pentru tine. Deci din nou un mecanism care nu ești lăsat să-ți spui, ori să-ți verbalizezi, ori să plângi, orice. Și da, ajungem practic la tulburări psihologice. Deci da. pe lângă bolile fizice, cum ar fi gastropatiile de stres, tulburările digestive, în sensul de scaune diareice, tulburări de constipație, da. Pe lângă scăderea imunității, pe lângă tulburări de panică, anxietate și depresie, pe lângă boli respiratorii prin suprimarea imunității și creșterea riscului de boli infecțioase și așa mai departe. Aceste relații toxice, că vorbim despre familiale, că vorbim despre relații amoroase, profesionale și așa mai departe, mai sunt aducătoare și de alte boli? Pe lângă tot ce am vorbit acum? Da, dacă îți mai vine ceva în minte. Dacă nu, mergem mai departe și dacă ne mai vin în minte să le punctăm pe fiecare mai parte. Mai bine una singură, deși sunt clar, sunt multe, noi acoperim o mică parte. Bolile cardiovasculare, uite, nu știu dacă le-am amintit pe astea. Păi am zis eu de inimă, dar cumva n-ai... Da, astea sunt cardiovasculare de inimă. Ce mai vine acum și încă e un domeniu pe care îl cercetez, sunt bolile autoimune. Dau a, uite, vezi, asta e o chestie. Asta e o chestie fantastică, bravo. Chestii care sunt puțin cunoscute și de medici, mă refer cauzele psihologice ale lor. Am văzut în 2017 un documentar foarte fain al lui Lady Gaga despre viața ei și vorbea de fibromialgie. O boală autoimună care se manifestă și multe din ele se manifestă până în țepături, arsuri ale mâinii, până chestii care nu au legătură cu fizicul și nu-ți dai seama de unde. O altă actriță, Selma nu mai știu cum, în 2020 a făcut un documentar, o actriță foarte cunoscută, dar nu mai știu după Selma. Nu e Selma Hayek, e alta drăguță așa brunețică, a făcut scleroză multiplă. Deci efectiv abia mai putea să meargă. Tânără, 40 și un pic de ani, adică... Și multe alte, sunt foarte multe boli autoimune cărora medicii nu le știu, adică mulți medici, nu tot, nu le știu cauza, nu știu de unde vin, că nu e o chestie să zici, bă, e de stomac, e un virus sau e... Efectiv, celulele încep să se mănânce între ele, să se omoare, să îmbolnăvească o parte a corpului. Acum, și chiar asta e o întrebare pe care vreau să o pun curând de supervizorului meu în psihologie, ce nu știu încă și vreau să aflu e de ce o boală și nu alta. De ce fibromialgie și nu scleroză? De ce scleroză și nu talasemie? De ce nu tot felul de boli din astea de
care nu e să zici că s-a întâmplat ceva, o influență externă de așa, de ce una și de ce nu alta? De ce tulburare de tipul ăla și nu aia lantă? Că e și chestia de tipologia omului. De ce ne ducem în niște mecanisme? Că unii se duc în mai mult mai introversie, alții se exteriorizează și se manifestă pe furie. Sunt diverse manifestări ale omului în boală. Și aici mai am eu ceva de cercetat, de ce o anumită boală e autoimună sau nu. Dar sunt multe boli, eu încă nu le știu pe toate, sunt foarte boli autoimune, care, cel puțin astea, și chiar a fost interviu, Gabor Mate vorbește foarte mult în cărțile lui, chiar și în cartea Când corpul spune nu, și mai e una care o am pe tărâmul Fantomelor Întunecate, el fiind mult timp doctor și veneau oamenii drogați la el în terapie cu tot felul de boli și pe lângă drogurile alea și observau că la majoritatea aveau un istoric traumele familiale, abandonuri, abuzuri și toate lucrurile în care prin dependențe ei reușeau să supraviețuiască. Dar am vorbit despre ce înseamnă o relație sănătoasă, am abordat din diverse direcții ce înseamnă o relație toxică, am făcut un mini top al celor mai toxice relații și acum vine întrebarea, una dintre întrebările cu greutate pe care ți le-am pregătit, sau a doua întrebare cu greutate după cea pe care deja am dezbătut-o, și anume, de ce rămân oamenii în relațiile toxice? Doar că aici întrebarea e destul de generală și aș vrea cumva să o limităm la două aspecte. De ce oamenii rămân în relații toxice cu familia, da? Și de ce oamenii rămân în relație toxică cu partenerul sau partenera? Nu intrăm în alea profesionale, că acolo vorbim de bani, nu vorbim de alea sociale, că acolo vorbim de cu totul și cu toate alte lucruri. Dar asta două fiind pe primele două poziții, așa cum le-am pus noi, da? De ce oamenii aleg să rămână totuși în aceste relații, deși știu clar, e dovedit că le fac un deserviciu sau le fac rău, în sensul că le aduc boală fizică și psihică. Da. Păi să le luăm pe rând. Hai să începem cu astea familiale. Păi, din păcate, uite, chiar Dragoș Pătraru, îl știi, de la Starea Nației. Da. Nu știu dacă zilele trecute sau când am observat, el face și un podcast, Starea Sănătății, și vorbește mult despre sănătate. E un tip, place foarte mult zona spre care merge. Și Știu, îl urmăresc cu plăcere, Chiar a pus de curând un videoclip foarte scurt, un reel din acela, în care îl punea în prim plan pentru câteva secunde pe... Stai așa, ca să fiu sigur că zic cine trebuie, că nu prea știu eu mult astea. Pe arhiepiscopul Tomisului, Teodosie, celebru, care a fost și anchetat la DNA cu recorder, cu mită, cu chestii, în fine, nu contează. Era întrebat într-o emisiune de radio. Era întrebat într-o emisiune de radio de o femeie și spunea femeia aia că am probleme cu soțul, că sunt abuzată, că nu știu ce, și la care asta răspunde că trebuie să duci crucea și să rămâi în relație. Și atunci, care e răspunsul meu? Sunt multe persoane, da, și vorbim de un arhiepiscop, nici măcar episcop, arhiepiscopul Tomisului, da, și mulți preoți fac asta și chiar am auzit chestia asta, și nu numai preoți, da, și oameni. S-a întâmplat să, mai ales religioase, persoane religioase, pentru că sunt unele versete din Biblie, nu vreau să le pomenesc acum, în care ce să-ți porți crucea, să-i fii fidelă soțului, bărbatului, și mai ales pe vremuri era o chestie nasoală să divorțezi. Era chestia aia patriarhală, în care nu vorbim despre ea, pentru că noi trăim într-o societate occidentală în care bărbații și femeile au aceleași drepturi și sunt la același nivel. Bun. Da, de ce da, încă? Și acum sunt persoane, mai ales gândește-te cât de ce împărțire are biserica ca și, nu ca și partidele, au o împărțire pe întreg țara la fiecare, deci practic e un organ și acolo se predică în multe locuri, se predică să-ți porți crucea, deci ți-am zis, ăsta scurt l-a pus Dragoș Pătraru, e public, se poate vedea pe internet. Suntem, deci și oameni, hai să mergem și în zona de oameni, mai te întâlnești că mi s-au întâmplat și clienți să-mi zică că am vorbit cu prietena, cu prietenul și spune că ești tu, ți se pare ție sau cum spuneai tu, stai că e un băiat bun, că din afară, și care e problema? O persoană toxică din afară, ea își proiectează o relație, o imagine bună. De afară toți îl văd, mamă, cum pe ăsta e foarte bun, cum dai plecat? Tu ai o problemă, pentru că numai oamenii de relație cu persoana toxică își dă seama
cum e cu adevărat. Cei din afară văd numai ce lasă cel toxic să arate. Știi că e și o vorbă populară care zice că trebuie să mănânci un sac de sare cu un om ca să-l cunoști. Ăia din afară, ăia din afară n-au mâncat nici o babă de sare, dar ăla care trăiește cu el în casă. Bun. Dar și știi ce din afară? Începe să zice că nu, dar stai cu el că e băiat bun, are bani, câștigă bine, îți asigură un... că ajungem și la al doilea motiv pentru care rămânem... Bine, dar ăla e cu relațiile toxice, cu parteneriatul. Rămânem pentru că ne dă, sau și cu părinții, ne dă un... chiar și când suntem maturi, avem și beneficii de acolo. Ne plătește chiria, casa, ne plătește o haină, ne plătește, cum și părintele, ca și partenerul. Și atunci, ok, noi rămânem niște... Deci, hai să o luăm părând așa ca să... Deci, practic, încă e văzută negativ în societatea românească, ca să încheiem cu părinții, ca fiind un lucru negativ să te distanțezi sau să închei o relație toxică cu părintele. Și uite, vreau să-ți spun că am dat de o psihologă care are și doctorat, cred că din America, se numește Dr. Sherry Campbell. Imediat, ca să pun pe un ecran mai mare ca să se vadă mult mai bine. Așa, așa. A scris o, mai e o carte. Da, But It's Your Family, Cutting Ties With... bine, ca să nu pun în engleză, o să traduc. Deci, practic, a tăia legăturile cu membrii familiei toxici. Cu familie, da. Vezi pe tine însă după. Și mai era o carte interesantă, nu s-a tradus în română, Supraviețuitorii adulți ai membrilor familiei, de familii toxice. Da? Și cum să pui limite, cum să... După ce ai tăiat, asta e ulterioară. Asta a fost primul psiholog la care eu am auzit. Și ea și-a povestit în carte și povestea personală, în care a tăiat legăturile cu unul din părinte și cu unul din frate sau soră, nu mai știu, sigur, nu mai mi-amintesc. Că până acolo, eu chiar să știi că au venit și clienți la mine, unii clienți vorbeau de alți psihologi care spuneau, bă, cu relații trebuie să le tăi, dar cu părinții nu, sunt părinții tăi, e mama ta, e tatăl tău. Deci, până și când am văzut la psihologa asta, a venit așa o eliberare pentru mine, a, frate, deci pot să, asta vorbesc acum ceva, pot să ies într-o relație cu părintele meu, că pe mine societatea mă critică. Cum, bă, ți-a dat naștere, părintele? Cum să tai o relație toxică cu un părinte? Că ești în viață datorită lui, știi? Ești nerecunoscător sau chestii de astea? Nu, frate, dacă mie părintele îmi face rău, dar mult rău, poți, clar nu e ok să ne răzbunăm și bine să ne vindecăm rănile, dar... Trebuie să alegem să facem un pas în spate, să ne distanțăm, să nu mai... Bine, întâi e comunicarea, să exprimăm. Uite ce mă deranjează, dar dacă dai de un părinte care nu crede, care tot continuă să fie toxic, putem, și ți-am zis, e amplu dezbătut în două cărți și cred că sunt și în altele, dar în care... Deci își spune povestea lui și că am prins încredere. Deci noi putem să ne distanțăm chiar și de membrii familiei toxice și chiar încurajez dacă comunicarea nu a reușit sub nicio formă. Deci, un motiv pentru care cineva rămâne într-o relație toxică cu familia ar fi dependența materială, financiară. Beneficiu și dependența. Și doi ar fi presiunea societății. Mai sunt, dar cumva mai merge și spre alea de relație, sunt mai multe lucruri și să nu ne întindem, dar mai sunt. Nu, dar eu mă refeream la relația toxică cu familia. Deci astea sunt cele mai frecvente. Ca și rănile mele, de exemplu. Dacă eu am fost, uite, îmi aminte și acum de o fază, dar acum vorbesc calm de ea, dar cât am suferit și câtă terapie am făcut pe ea. Mama pe mine, pe la vârsta de 7-8 ani, ca să-mi dea o lecție, m-a scos afară în pijamale dimineața, în fața curții, afară, pe stradă unde treceau oameni, și mi-a zis pleacă. Și m-a lăsat singur acolo. Nu avea de gând să mă gonească, pentru că a stat câteva minute și s-a întors și mi-a zis, mai faci? Că dacă mai faci, te părăsesc, te pleci și nu mai stai în casa asta. Și atunci, ce se întâmplă? Unii copii au parte de niște respingeri, sau când făceam ceva rău, mă trimiteam în camera mea și mă gonea și nu mai vrea să vorbească cu mine nu știu câte zile și nu știu ce. Deci noi învățăm, noi suntem respingi de mici. Ce se întâmplă, Sorin, când ești respins de mic? Învăț să-mi fie frică de abandon și încep să fac pe plac. Apropo, ajungem, fac legătura către relațiile de parteneriat, ajung să-mi fie teamă să fiu singur, să mi-e teamă să fiu părăsit și accept abuzuri și din partea iubitului, iubitei, colegului, colegii, angajatorului, angajatorului și așa. Deci un al treilea motiv
de ce stăm, pentru că mi-e frică de respingere și eu că l-am pe cineva, am autoritate acolo care stă lângă mine, eu mă simt bine și protejat. Și deși rănile, traumele de abandon, de respingere, mai sunt. Eu dacă aș mai sta acum, aș mai scoate multe motive. Teama de singurătate, faptul că dacă ți abandonezi familia, mă rog, te depărtezi de familia cu care teoretic ai o relație toxică, adică simți că îți face rău, sau te depărtezi de partener pentru că simți că îți face rău, da? Singurătatea, practic, comunitatea. Singurătatea vine tot din abandon, că eu dacă de mic am fost învățat să stau singur, dar am pe mama și tata în preajmă, mă simt în siguranță, dar singur mă refer, nu stă în cameră cu mine. Dar dacă eu am fost părăsit și jignit și bătut și gonit în camera mea sau dat afară din casă în momentele grele, mi-e ajunge să înțeleg că e rău să fii singur. Dar nu e rău să fii singur. Și ajungem din cauza unor răni de abandon, de respingere, de abuzuri, să înțelegem că singurătatea e ceva rău. Și ajunge să ne fie teamă de singurătate. Cumva încercam să subliniez de unde vine și frică de multe ori de singurătate. Vine din răni. Cred că, apropo de ce ai spus tu de faptul că mulți oameni consideră sau că singurătatea, a fi singur e ceva rău, cred că de aici și întrebarea aia stupidă pe care o primesc majoritatea oamenilor: singuri, dar tu când te însori sau tu când te căsătorești? Nu știu. Da? Bun. Fii atent. Apropo de relații toxice, că... E bine să abordăm și latura asta, deși vreau să spun că, din punctul meu de vedere, e o chestiune destul de sensibilă, însă mă întâlnesc foarte frecvent cu ea. Eu, fiind medic pneumolog, mulți pacienți de-ai mei, că vorbim de ei sau de ele, nu contează, pacienți, se prezintă pentru tot felul de dificultăți respiratorii, da? Și vin să le investigheze și stau de vorbă cu ei, le fac tot felul de investigații și constat că n-au nicio problemă organică și că de fapt sunt niște manifestări de somatizare care se îndreaptă în zona anxietății, în zona depresiei, într-o zona combinațiilor și așa mai departe. Și atunci stau de vorbă cu ei, încerc să identific care este problema, pentru că, așa cum spuneai și tu la un moment dat într-unul dintre clipurile tale, în România încă ești considerat nebun dacă mergi la psihoterapie sau la psihiatru. Da. Da? Și atunci mai stau de vorbă cu ei, eu fiind în afara celor două specialități, stau de vorbă cu ei și încerc să aflu cam care ar fi rădăcina problemelor. Și nu puține sunt situațiile în care cei care se află în cabinet îmi spun: domnul doctor, știți, relația mea nu prea mai funcționează și cumva mă simt stresat, mă încarcă negativ și voiam să mă asigur că n-am o problemă organică și că de fapt asta e. Și atunci evident că eu îi întreb: bun, dar ce vă ține în relația asta? Și vine răspunsul ăla care cumva de fiecare dată mă ia pe nepregătite, pentru că nu știu ce ar trebui să fac. Da, domnul doctor, avem un copil. Cum vezi tu lucrurile ca psihoterapeut care lucrezi cu oamenii și te întâlnești cu lucrurile astea? Cum vezi tu toxicitatea din această speță? Există toxicitate? Da, clar. Tu ai dat răspunsul acum la a doua întrebare, practic, de ce rămânem în relație cu partenerul, partenera, iubitul, soțul, soția. Da, mulți rămân și din cauza copiilor. Da, puțin dintre ei știu că, și eu am experimentat asta, o relație toxică, practic, bine, ambii părinți erau toxici la mine, dar cumva tata avea probleme cu alcool. Da? Și eu i-am mai spus mamei, că m-a mai mărit așa un pic, adolescent fiind, să renunțe la el și să-l lase, știi? Iau impresia și clientele de ale mele, mai vorbeam cu ele, că, sau și pe internet mai vezi păreri și spun că pentru copil o fac. Stau cu el ca să mai crească copilul. Dar nu știu implicațiile psihologice și emoționale și suferințele și anxietățile și alea care le au, odată fiindcă asistă la niște abuzuri în familie cu ochii, mai e și el abuzat și mai și practic mai vede și pe unul din părinți care poate el a de treabă bunul, să zicem, dăm un exemplu, mama, care suferă, pentru că ea suferă în relație. Ea, dacă nu e fericită, are o energie negativă în ea, automat se răsfrânge și asupra copilului. Deci copilul suferă din două puncte de vedere, suferă din prisma că e abuzat sau vede că mama lui e abuzată de tată sau invers, și invers, da, o vede pe mama suferind. Deci mulți dintre clienții mei, cel puțin 50%, au asistat la un abuz între părinți. La mine n-a fost cazul, că tata era blând,
Nu bătea tata pe mama, nu bătea, dar cumva mama era, la un moment dat, îl împingea, nu pot să spun că îl bătea, dar îl împingea, îi zice că mama era mai agresivă, știi? Și a găsit de nastea și azi, mâine, poimine, certuri, țipete și astea crește într-un mediu toxic. Și ce vreau să răspund așa succint, factura pe care o plătim la final, rămânând într-o relație, e că ne face și nouă rău ca membru al familiei care rămâne în relația toxică ca părinte, dar cu atât mai mult copilului care în dezvoltare, atenție că vin traumele de dezvoltare. Tu în loc în timpul ăla de până la maturitate să te dezvolți sănătos, creier, emoție, tot, tu ai întârzieri, unii ajung cu retard, cu lucruri, traume de dezvoltare, neurologice, fizice, hormonale și toate alea, pentru că în perioada de creștere el a trebuit să se ascundă. Mi-amintesc un client al meu spunea, băi, bă, când venea tata acasă, eu trebuia să mă ascundeam, știi? Și când așteptam să se culce și reveneam acasă, că știu că mă bătea, știi? Niște povești de te iei cu mâinile de cap. Deci, uite, mi se pare iarăși o chestie fantastică pe care ai spus-o și mă bucur tare mult că purtăm această discuție și îmi doresc enorm să mai avem astfel de discuții. Ce spuneai mai devreme este că drumul spre iad e pavat cu intenții bune și anume că oamenii care sau partenerii care sau soții care aleg să rămână într-o relație de dragul copilului, pe lângă faptul că își aduc boală fizică și psihică în corp, nu fac altceva decât intenția lor bună de a crește, de a crește copilul într-o familie, nu fac altceva decât să crească un copil cu traumă. Asta înțeleg din ce ai spus tu. Facă și mai mult rău, nu copilul, dacă părinții sunt despărțiți. Că vede și el, părinții se înțeleg bine, ai lui, tata nu e pe acolo sau mama sau se separat. Clar sunt niște suferințe acolo, dar mult mai mici, enorm de mult mai mici decât alea în care să rămâi cu doi oameni care nu se înțeleg și să asiști la abuzuri sau să fii abuzat. Deci e un rău mult, mult, mult mai mic să faci o rupere, plus că oamenii își mai refac și viața, Sorin. Ești într-o relație aia, poți să-mi refac cu cineva, că e vitreg, tată, mamă, dar unii dintre oamenii cu care am mai vorbit și dintre clienți mi-au spus că, bă, tatăl meu vitreg sau mama mea vitregă e mamă, mai mamă ca mama, mai mamă ca cel care, de care s-a despărțit. Și atunci ai șansa să întâlnești, apropo de trecerea între toxic și sănătos, dacă tu rămâi cu ăla în relație toxică, n-ai cum să întâlnești pe ăla sănătos. Și atunci trebuie să faci loc, exact ca în casă, trebuie să faci curățenie ca să scoți lucrurile vechi, să le iei pe alea noi. Știi, ca să... Pentru că ai spus la început că hai să ne axăm și pe părțile bune și pe soluții, nu doar pe partea negativă. Am discutat despre ce înseamnă să rămâi într-o relație toxică, indiferent de felul sau de forma relației. Hai să vedem acum sau să abordăm un pic modalitățile prin care familia, prin care prietenii, prin care, nu știu, angajatorul, dacă se întâmplă și Doamne ajută, ar fi să se întâmple, prin care cercul de prieteni, societatea, pot să ajute un om care se află sau un individ care se află și trăiește o experiență negativă, a se înțelege foarte clar, într-o relație toxică. Deci cum poți acești cumul de oameni, la nivel individual și la nivel de grup, să sprijini și să ajute un om despre care se știe foarte clar că este într-o relație toxică. Și, mă rog, începem cu părinții care își văd copilul sau fata că au o relație amoroasă toxică. Ce facem cu prietenii noștri pe care îi vedem ca o relație doar pentru că au un copil împreună, dar pe ei nu-i mai leagă nimic? Cum putem să-i ajutăm? Că aici e specialitatea ta, e domeniul tău. Bine, clar, cel mai important lucru e ca persoana respectivă să meargă în terapie. În terapie psihologică, consiliere psihologică, ca să na, conștientizeze în primul rând că e într-o relație toxică și să vadă ce îl ține în relația toxică sau să încerce, atenție, să îmbunătățească, că poate unii oameni, dacă comunici cu ei, se schimbă. Acum nu zicem că toate relațiile toxice, toți oamenii trebuie să pleci de acolo. Nu, întâi e comunicare, eu pledez pentru comunicare. Deci terapia ar fi primul loc, dar tu m-ai întrebat altceva. M-ai întrebat cum pot oamenii din jur să-i ajute pe cei. Păi aici e cu duș și întors. Sunt multe de vorbit. Sunt două lucruri importante aici. Noi, pe o parte, putem să le fim sprijin. Sprijin emoțional și, cum spuneai tu, să nu judecăm că tu meriți asta, că tu ai făcut ceva de te bate măta sau tatu, iartă-mi expresia, tu să-i fii aproape, să-i fii un sprijin emoțional. Dar de ce am zis că e cu duș întors ai, Sorin?
dacă omul ăla nu face o schimbare în viața lui, cum și fac o paralelă cu clienții tăi, dacă ei nu schimbă, dacă ei tot fumează 3 pachete de țigări pe zi, deci dacă oamenii nu schimbă ceva, ajung să fie toxici pentru ăștia din jur care îi ajută. Da, dar eu am aici un argument puternic. Da, eu am ajuns un argument puternic și aici le spun oamenilor celor care, și aici o să dăm un exemplu foarte frecvent întâlnit, pacientul diagnosticat cu BPOC, o boală care în 80-90% din situații este în directă legătură cu fumatul. Și diagnostichez cu BPOC. Și le spun oamenilor, asta este misiunea mea, să pun diagnosticul și să prescriu tratamentul. Misiunea dumneavoastră este să renunțați la fumat. Dacă nu renunțați la fumat, nu înseamnă că doctorul nu e bun. Nu înseamnă că tratamentul nu este ce trebuie. Nu, ele sunt ce trebuie, dar ele funcționează doar dacă dumneavoastră veniți cu a treia componentă a puzzle-ului și anume renunțarea la fumat. Dacă renunțați la fumat, aveți șanse să mergeți bine. Dacă nu renunțați la fumat, șansele dumneavoastră să mergeți prost sunt enorm de mari. Iar prost înseamnă să ajungeți legat de un perete printr-un cablu unde primiți niște oxigen. Și doar prin prisma acestor argumente, majoritatea oamenilor, cel puțin pentru o scurtă perioadă de timp, iau atitudine. Pentru o scurtă perioadă de timp. De ce? Pentru că impactul e pe scurtă, memoria e de scurtă durată. Dar când vine vorba despre terapie, despre a-ți începe o nouă viață, pentru că a plecat din familia care are un impact negativ asupra sănătății tale fizice și psihice, a plecat de lângă soț sau de lângă soție, a lăsat copilul și a te duce în altă parte, aia înseamnă o restartare completă a vieții. Da? Da. Și aici este de datoria ta și aici intervii tu ca și specialist în această zonă, în care să-i spui omului și să-l ajuți ce e de făcut. Da, mai departe, însă pe lângă treaba asta, pe mine mă interesa cum poate familia, cum pot prietenii, cei care îi doresc binele să-l ajute. Pe lângă faptul că îl trimit în terapie. Ok, îl sfătuiesc. Dar Bă, e ai posibil nevoie de să spună terapie. nu, că nu vreau. Ok, asta urma să te Continue. întreb. Și să continue Sorin, să continue să se plângă ani și ani și ani de zile și la un moment dat trebuie să ne înțelegem noi, cei de lângă, că dacă la ani și ani, că știi chestia aia, e faină și eu o predic uneori, acceptarea necondiționată, iubirea necondiționată a omului. Stai mă, dacă prietenul meu, da? Eu zilnic sau o dată pe săptămână, dacă mă văd cu el și mi se plânge în continuu, de mama, de tata, de soția, ce mi-a făcut, ce mi-a adres, ce mi-a alea și nu face nimic, 5-10 ani, eu sunt un tomberon emoțional. În continuu se plânge la mine, nu mai lucruri negative, nu îmi spune nimic pozitiv și la un moment dat eu sunt într-o relație toxică cu ăsta care e într-o relație toxică Asta și voiam să eu te trebuie să mă întreb. distanțez, pentru că știi care e chestia? Tu ești medic, eu sunt psiholog, omul vine în terapie, alea, pam, nu suntem prieteni, da? Dar când ai o persoană dragă în jurul ăla, trebuie să încerci să pui niște limite. Bă, fă ceva, dacă tu nu faci ceva, eu nu pot să fac în locul tău. Nu putem decât să educație, cum ai spus tu, să-i spunem o dată, de două, de trei, să fim alături de ei, să avem răbdare cu ei, nu la prima chestie să-i părăsim, să fim alături. Dar dacă omul ăla trec ani și ani și tot cu plânse, tot cu alea și nu face nimic și nu vrea nici la psiholog, deci nu vrea să se schimbe, atunci e cazul să ieșim din, că nu putem să ajutăm pe cineva care nu vrea să facă lucruri pentru salvarea lui. N-avem cum. Dar și în terapie, Deci, rar, au fost câteva procente de oameni care îmi veneau, mai spre zona narcisistă, spună să le confir că de tari și șmecheri sunt ei și că ei nu greșesc cu nimic. N-ai cum, dorința omul mea. ăla care consideră că are dreptate și că el nu greșește cu nimic, n-ai cum să schimbi cu cine nu vrea să fie vindecat. Știi cum a spus Hipocrate? Cred că am vorbit noi într-o discuție anterioară, Da, înainte da, să da. judeci pe Da. om, întreabă-l dacă e pregătit să renunțe la ceea ce l-a îmbolnăvit. Asigură-te că e pregătit să renunțe Deci, la... sprijin și suport, înțeleg în primă fază, dar toate au o limită. Deci și omul ăla de lângă tine sau și partenerul, iubitul, iubita, sprijin și suport. Suportăm și sprijinim un an, doi, trei, cinci, câte nevoie, dar dacă după ceva nu face nimic și doar pe negativ și doar pe alea, la un moment dat eu zic, băi, dacă tu nu faci nimic pentru tine, eu nu pot să fac în locul tău. Nu pot să ți țin în cârcă 20 de ani. N-am cum, Deci trebuie să faci și tu un pas cu cârja. Cu cârja, mergi și tu un pas, faci ceva acolo. omul care este într-o relație toxică cu familia, cu soția, partenerul, soțul, cu locul de muncă sau cu cine este el într-o relație, el poate
ajunge să aibă o relație toxică cu mine prin dorința mea de a-l ajuta să scape de acolo. Da, da. Eu an de zile am încercat să forțez oamenii să-i vindec și exact cum a fost cu tata, că tot spuneam, nu mai bea, nu mai alea. Eu am păstrat tiparul an de zile și cu clienții mei, mă îngrijoram eu mai mult pentru ei decât ei. Și forțam, haide mă, lasă-te, fă. Și eram într-o relație toxică și până mi-am dat seama, stai mă un pic, nu vrea. Ok, e dreptul lui să se autodistrugă. Dacă vrea un om să moară, că sunt oameni depresivi și triști și vor să, ok, îi ajuți cu terapie, dar dacă nu vor să facă nici terapie, nici alea, și omul ăla vrea să moară, iartă-mă că zic, poate să fiu criticat pentru ce o să spun acum, dacă vrea și conștient, după multiple încercări din toate direcțiile, psihologi, psihoterapeuți, el tot vrea, trebuie lăsat în pace. Trebuie lăsat să se ducă. Poate da, nu sunt de cuțul, soția, copilul care am uiți, nu vrea să mai rămână în viața asta. N-avem cum să-i forțăm să rămână în viață. N-avem cum să. Da, nu pot să împărtășesc. Da, nu pot să împărtășesc acest sentiment. Eu sunt de părere că oamenii uneori trebuie forțați și ajutați cu forța să vadă partea bună și frumoasă a vieții. Dar asta cu încurajarea și lăsarea, nu. Eu nu sunt de acord cu treaba asta. E normal să avem păreri diferite. Credem că am fost și genul care am făcut ani și ani de zile pe cumul și părinți și așa. Și unde nu s-a putut și am ajuns eu să fiu cel tras în jos și îmbolnăvit de oamenii aia pe care am încercat să-i salvez. Și atunci a trebuit să mă retrag și să-i las. Duceți-vă unde vreți voi. Știi că e chestia aia. Ca prieten, Sorin, eu nu zic ca terapeut. Noi avem altul. Da. În cabinet la tine, la mine, cine. Noi suntem datori să ajutăm om. Nu, vorbesc de oameni apropiați și chiși, dacă nu vor să facă, tu nu poți să faci, eu nu pot să fac terapie cu familia. N-am cum, nu e subiectul mai subiectiv, trebuie să fac cu altcineva. Dacă nu vrea, eu nu pot să forțez. Am încercat și cu forțarea, crede-mă, și merge cât forțez și îl ții legat de tine. Îl ții, cum să spun eu, îl ții dependent de tine. Nu are independența lui și, din nou, când nu vei mai fi tu, el va cădea. Da, repet, e ok să avem păreri diferite, nu e? E perfect în regulă și mi se pare absolut normal ca fiecare să-și exprime punctul de vedere, astfel încât oamenii să se poziționeze de o parte sau de cealaltă. Mă refer la cei care se uită la noi. Da. Bun. Acum, un om aflat într-o relație toxică, indiferent de tipul de relație de care vorbim, își pierde încrederea în sine. Corect? Clar. Mult. Bun. Îl ajutăm prin suport, prin terapie, cu ce-i facem noi acolo, să depășească momentul relației toxice și dacă omul vrea. Ia o decizie. Dacă vrea. Da? Omul ia o decizie și anume că e bine să continue mai departe și atunci noi ne depărtăm pentru că altfel devine o relație toxică între noi și el, da? Sau el devine toxic pentru noi. Sau omul înțelege că este într-o relație toxică și face pașii corecți pentru... Aș, să zicem așa, îmbunătăți calitatea vieții. Cum poate un astfel de om să-și reconstruiască încrederea în sine, că poate să aibă relații sănătoase cu alți oameni, cu alți parteneri, fie ei bărbați sau femei, cu colegii de la locul de muncă sau cu prieteni în societate? Pentru că vorbim despre un om cu o încredere de sine foarte scăzută prin prisma, nu știu, inhibiției de care a avut parte în relația toxică. Da, e dificil. Un prim pas, un prim lucru care îmi vine în minte, ce ai spus tu mai devreme cu terapia, să meargă la terapie, să-și vindece rănile alea, să învețe ușor, ușor să comunice, pentru că într-o relație cu o persoană toxică, înveți să te ascunzi foarte mult, să nu-ți mai spui părerea, să crești ceva că spune ăla, dar să nu-l întrebi, să nu mai comunici efectiv și practic e nevoie de terapie. Al doilea lucru bun ar fi să ne apropiem de oameni, poate nu suntem sănătoși perfecți niciunul, dar cât mai sănătoși, cât mai lângă care pot să mă simt în largul meu, așa cum sunt eu, fără să fiu criticat, certat. Oameni care văd și punctele pozitive în noi. Noi în relație, știi că e vorba, în relație ne rănim, tot în relație ne și vindecăm. Că e cu prietenul, prietena, colegul, psihologul, medicul și așa mai departe. Și atunci să ne asigurăm că avem, dar dacă nu avem, să intrăm în niște relații, să legăm niște prietenii cu oameni de treabă. Oameni care sunt alături la noi și ne sprijină. Deci ar fi terapeut primul, oameni care se sprijină și trei,
ce mai lucrez și eu cu clienții mei, să zicem că poate ești într-o conjunctură în care n-ai mulți oameni aproape sau pur și simplu ai și perioade în care tu muncești, nu știu, de acasă, singur, ești singur, nu știu cum. Din nou, exercițiul ăla pe care ți l-am spus cu a vedea lucrurile bune în zi, aș putea să mă uit la a continua și la a mă gândi din nou și la niște chestii, la ce calități am eu. Pentru că dacă eu am fost criticat des de părinte, de iubit, de mai nu știu ce și numai negativul, trebuie să încep un pic să mă uit la mine, ori să întreb oamenii din jur ai apropiați de treabă, ori pe mine, bă, da, eu am și chestii bune, să mă gândesc ce m-a ajutat să supraviețuiesc unei relații atâția ani de zile, unei relații toxice și îți dai seama, stai bă, că am munca și pasiunea, oamenii de treabă, nu știu ce m-a ajutat muzica, m-a ajutat natura, m-a ajutat să găsești niște chestii, niște calități, niște abilități și de ce spun? Punctul 3 e de a observare de sine, de a-ți observa până o introspecție, bineînțeles că ajută și cei din jur să fie oameni care să vadă calitățile în tine și să ți le spună, așa îți va crește încrederea, dar poți să o faci și interior, să văd efectiv seara când mă culc, să văd și ce am făcut bine, că dacă eu sunt numai pe negativul ăla, nu o să se schimbe. Și atunci răspunsul ăla care ți l-am dat mai la începutul podcastului e de a vedea lucrurile bune care le facem în fiecare zi. Și atunci mie, dacă fac antrenamentul ăsta zilnic, eu capăt încredere de sine prin auto-exercițiu. Nu mai sunt dependent, eu nu zic că nu e bine, e bine să ne spună și cei din jur dacă facem bine sau nu. Dar putem să facem și singuri chestii. Deci avem trei, relația cu cei din jur, terapie cu specialiști și auto, să spun, auto-încurajare, auto-încredere, să faci și tu pe tine, să n-aștepți mereu din exterior să zică ești bun, hai fă-o. Nu, eu sunt zile, vorbesc cu mine, singur, fără să fiu nebun. Bravo, Viorele, hai că poți, mă încurajezi, știi? Așa cum mă încurajez clienții, mă încurajez și pe mine. Ce, eu n-am, trebuie să... Problema e cu relațiile toxice, că oamenii ne-au scăzut atât de mult încrederea în sine, cât noi, nu știu, n-am mai existat pentru noi și am început să existăm doar pentru cei din jur. Și atunci trebuie să ne reconectăm cu noi, sau și terapeuții și să ne învețe, dar și noi să ne reconectăm cu noi, să ne întoarcem către noi înșine. Să începem să vedem că avem și multe părți pozitive și să ne încurajăm, să nu așteptăm doar din exterior validarea și aprecierea. Asta pentru a crește încrederea. Subiectul relațiilor toxice, indiferent de tipul de relație despre care vorbim, este unul destul de complex și am putea să mai discutăm încă două ore pe tema asta. Da. Eu de-aia totuși încerc, ai văzut scurt, așa două, trei chestii, bam, bam. Chiar dacă pare că vorbesc, dar încerc că sunt multe de dezbătut. Noi nu am, cu siguranță, Sorin, cred că n-am captat nici 10-20% din toate răspunsurile posibile la tot ce am vorbit aici, la situații, la chestii. Nici o problemă, stabilim o viitoare întâlnire și continuăm discuția. Acum, pentru că ne apropiem de finalul discuției despre relațiile toxice, sub formele pe care le-am menționat anterior, aș vrea să transmiți un mesaj celor care se uită la noi despre importanța identificării unei relații toxice și mai mult decât atât despre importanța ieșirii dintr-o relație toxică. Păi așa pe foarte scurt, pentru că cu siguranță răspunsurile la întrebările astea noi le-am tot dat pe parcursul podcastului. Hai să simplificăm un pic. Ce sfătuiești pe oamenii care se află într-o relație și simt că locul lor nu mai e acolo, hai să zicem așa. Deci dacă au făcut tot ce s-a putut posibil, comunicare, terapie, toate lucrurile posibile și mă refer cu cel și celălalt. Deci dacă acolo nu ai cu cine și un perete, după atâtea și atâtea încercări, n-ai decât să ieși de acolo. Acum, importanța ieșirii din terapie, noi am tot spus-o. Atâtea și atâtea boli și fizice și psihice pentru care nu merită să-ți pierzi ani și ani din viață și nu mai zic că tu știi mai bine ca mine și pe partea fizică mai ales cât de greu e să-ți recuperezi sănătatea. Nu se termină totul când ai ieșit dintr-o boală grea, e recuperarea. Mi-amintesc că eu am avut COVID pe foarte scurt, mi-a lăsat niște mici, sechele nu, dar trebuie să încep recuperarea, aveam niște aritmii ale inimilor și pulmonar. Mi-a trebuit să fac niște exerciții după un an de zi să mă recuperez. Deci, practic, ce înseamnă asta raportat la psihic?
lasă niște urme relațiile astea, ok, poate fizice se rezolvă într-un anumit, dar după aia sunt alea psihice care țin mai mult. Și recuperarea e incredibil de grea, costisitoare, nu mai zic, financiar, dacă te plătești un terapeut, dacă poate găsești și asociații, nu, care fac gratuit, dacă avem, că sunt și de genul. Și subliniez că viața e prea scurtă ca să stăm lângă oameni care nu că nu ne apreciază, dar nu văd cum suntem noi cu adevărat și să pierdem atâția ani. Nu zic, Și nu ne din ajută orice să... lucru, Sorin, vezi un lucru bun. Eu am învățat multe lucruri. Uite, am devenit terapeut. Știi cum e vorba? Cu cărămizile care se aruncă în tine, să le folosești pentru construcția ta. M-am dus în zona asta, dacă n-aș fi știut eu, de cele mai multe vorbesc din experiență, nu din cărți, din teorie, ce de terapie, ce... Nu, eu le-am trăit, le vorbesc din propria experiență și e foarte grea recuperarea și recomand să vadă de la început. Cum spuneam, primele semne, că m-ai întrebat ce înseamnă o relație toxică. Dacă omul de lângă mine nu acceptă că a greșit, nu recunoaște că a greșit, dacă omul lângă mine nu-mi dă libertate, dacă omul lângă mine nu mă ascultă, nu mă lasă să vorbesc, îmi face rău și vorbesc rău numai fizic, mă critică, ești prost sau nu prost, subtilități de-astea, ironii fine, că unii știu să-ți dă o suliță în stomac fără să zică multe chestii, două chestii, de te face să te simți prost. Sau oameni care nu se bucură, de exemplu, pentru realizările tale. Din spectrul narcisist sunt mulți oameni care atunci și eu mi s-a întâmplat să-mi spun bucurii și chestii și să-l vezi pe ăla că se întristează efectiv și începe să vorbească tot de el, că el e mai bun sau că e nu știu ce. Deci să fim atenți totuși la toate semnalele astea, dar din nou, un om traumatizat care a avut o experiență în copilărie dificilă, ăsta e tiparul și el se va duce către zona asta. Poate pentru oamenii sănătoși să recomandăm că poate să facă asta. Pentru ceilalți, putem decât să le spunem și lucrurile astea, dar și să meargă la terapie ca să nu mai intre în relațiile astea. Pentru că nu-i suficient sfaturile astea. Nu știi că de multe ori și mie, psihologi, medic mi-au dat sfaturi, dar n-am putut să le pun în practică. Cum ai zis și tu, că cu fumatul sau cu alea, și am fost și fumător și cu alcoolul le-am tras și eu. Dar atâtea suferințe erau în mine încât eu prin astea, prin dependențele astea, eu supraviețuiam. Eu mereu clienților mei, când zic, clienții mei se învinovățesc pentru dependențe și eu le zic așa, nu te mai învinovăți, ți-a fost de ajutor până aici. Eu nu zic neapărat să le iubești, dar îmbrățișează-le, ți-a fost, dacă tu nu supraviețuiești. Pentru că știi că tu spui și e foarte bine că spui ca omul să renunțe la niște alea, dar eu am observat din propria experiență când am renunțat la tutunul alea. M-au apucat niște chestii mai nasoale și am dat în alte dependențe și mai nasoale, fără suport psihologic și emoțional, pentru că substanțele alea mie mă calmau, chiar dacă îmi făceau rău și mă distrugeau. Babette Rothschild e o terapeută pe traumă internațional cunoscută, a scris multe cărți și zice, înainte de a lua omului, de a-i tăia un mecanism de apărare, asigură-te că are altele sănătoase, înainte de a-i spune renunță la ceva. Pentru că uite-te la oamenii care au fumat, sportivii de performanță, renunță la fumat și după aia se îngrașă de, zici, spun 100 de kg. Închide o substanță pe alta, de pe mâncare sau pe altceva, pe relații nocive, pe jocuri de noroc, pe pornografie, pe mai știu eu ce ne ducem. Deci, noi schimbăm simptomul. În schimb, hai să vedem rana care ne face noi să consumăm o substanță adictivă. Sunt Viorel, multe. îți mulțumesc pentru această discuție absolut fantastică și evident că îmi doresc și nu numai că îmi doresc, deja îți lansez invitația de a mai discuta pe subiecte, să zicem așa, fierbinți care există în psihologie și în psihoterapie. Mulțumesc frumos, Sorin, mulțumesc din suflet și aș vrea, uite, chiar simt să închei așa într-o notă. Bine, au fost și lucruri pozitive pe care le-am vorbit și aș mai vrea să mai adaug o chestie vis-a-vis la ce m-ai întrebat tu. Și mi se pare foarte frumos să închei cu iubirea de sine. Să învățăm să ne iubim și pe noi înșine. Dacă eu învăț să mă iubesc pe mine însumi, Sorin, învăț să iubesc mai bine și pe ceilalți. Nu vorbim de egoism și narcisism, vorbim de iubire. Și atunci eu, dacă ajung să-mi iubesc persoana, să mă respect pe mine, nu îți voi mai permite, nu ție, că tu ești un om ok, nu voi mai permite unui om toxic să mă abuzeze. Dar dacă eu nu mă iubesc pe mine și eu mă văd un om negativ și asta, atunci uneori merită, că practic o iau ca pe pedeapsă. Merit să fiu pedepsit, să fiu bătut, să fiu nu știu ce. Dar când ajung și sper și recomand tuturor ca mesaj de încheiere, începe să vă iubiți pe voi înșine, e sănătoasă chestia,
Dar acum menținem niște limite normale, da? Și așa nu veți mai permite la alții să vă facă rău dacă voi vă veți respecta persoana. Asta e un mesaj din Uite, cheie. da, mi se pare foarte frumos ce ai spus pe partea de încheiere, motiv pentru care am găsit și tema următoarei noastre întâlniri, și anume să discutăm despre ce înseamnă iubirea de sine cu diferențe față de ceea ce înseamnă egoismul. Da, și iubirea exagerată care poate să te ducă spre narcisism și unde Da. e toxică Cred atunci. partea ta de încheiere m-a adus cu gândul la chestia asta și mi se pare un subiect foarte, foarte interesant și extrem de puțin discutat în mediul online despre iubirea de sine și egoism. Așa că, iată invitația, iată subiectul, nu rămâne decât să stabilim data la care ne întâlnim și să discutăm despre el. Viorel, îți Mulțumesc mulțumesc mult foarte frumos, ai fost fantastic, și tu ai la fost fel. fantastic. Și mulțumesc că m-ai suportat. Știu că am uneori așa un debit verbal mai mare și încerc să mi-l temperez. Mersi că m-ai ținut Nu. pe direcția. Și felicitări Abia pentru inițiativă, pentru atâtea informații aștept valoroase pe care le dai. următoarea noastră întâlnire. Și eu la fel, Sorin.